salutare și bine v-am găsit la primul meu video și în primul rând vreau să vă anunț cum vom face. În primul rând vom juca Minecraft Online și apoi mai multe serii. Nu știu, să-mi lăsați voi la niște jocuri de Minecraft ce jocuri să jucăm, pentru că jocuri de pe telefon, jocuri de pe telefon, încă nu mi-a venit calculatorul și am acum doar jocuri de pe telefon. Și da, asta e un video doar de anunțare, să vă spun că mi-am deschis un canal, dați like, share, subscribe și pe acolo poțelul acela ca să vi se dă niște anunțuri că am pus un videoclip nou. Cam asta a fost, sper că v-a plăcut.